Sunt Cristian Sima și vă aflați pe canalul Feed Your Greed. Astăzi vom vorbi despre cea mai mare investiție din istoria omenirii. 850 de miliarde de dolari. Doar pentru anul ăsta. Și dacă credeți că cea mai mare investiție din istoria omenirii e echivalentul a 8 bugete ale României, adică cât va cheltui Bolojan cu tot cu deficit pe următorii 8 ani, trebuie să știți un lucru, că această investiție nu e nici în microchipurile lui Nvidia, e legată de o inteligență artificială, dar este o investiție în energie. De ce în energie veți vedea. Nvidia, cea mai valoroasă companie din lume, 4,4 trilioane de dolari capitalizare bursieră, adică numărul de acțiuni înmulțit cu cât valorează o acțiune, duce la suma de 4,4 miliarde de dolari. 4,4 miliarde de dolari e cam cât produce Germania într-un an de zile. Cam atât. 5 trilioane de dolari produce, 4,4 trilioane cât e Nvidia, e ceva sub. După care OpenAI al lui Sam Altman, care deja valorează 500 de miliarde fără să fie listată la bursă, din crowdfund-urile pe care le-a adunat, și unde în spate cu 49% din acționariat stă Microsoft, SoftBank-ul japonezului, chinezului, cum vreți să-i numărați bine, un japonez în spate, care nu uitați deține și 14% din Alibaba-ul lui Jack Ma, adică Amazonul chinezesc, și evident Oracle al lui Larry Ellison, omul care a câștigat acum 2 săptămâni într-o zi 110 miliarde de dolari, adică cât tot bugetul României pe un an. Larry Ellison putea să vină la București să-i spună lui Bolojan, stai tu acasă, nu mai ridica taxe, impozite, că pot să plătesc eu tot pe un an de zile cu ce am câștigat azi. 850 de miliarde de dolari este o investiție, culmea, în energie. Nevoia de computere puternice și de putere de calcul va fi enormă în viitor, astfel încât vom avea nevoie de energie de 10 ori mai mult decât până acum. Și să vă spun o poveste cu Sam Altman. Sam Altman, care e liderul acestei combinații Nvidia, Oracle, SoftBank, Microsoft, OpenAI, și care e CEO-ul și creierul lui ChatGPT, stătea pe un petic de pământ încins din Texas. Știți petic din ăla, dar acela care se transformă în furtuni de praf în zilele secetoase și în noroaie după o ploaie bruscă. În spatele lui se întindeau contururile a ceea ce va deveni în curând un complex masiv de centre de date în partea central-vestică a statului Texas, unde vânturile puternice se întâlnesc adesea cu căldura extremă. A fost un fundal potrivit pentru ca Sam Altman, CEO-ul lui OpenAI, să prezinte ceea ce el numește cea mai mare campanie de infrastructură din era internetului modern. O extindere de 17 gigawatts în parteneriat, așa cum v-am spus, cu Oracle, Nvidia, SoftBank, evident și Microsoft, care e finanțatorul number one la OpenAI. În mai puțin de 48 de ore, OpenAI a anunțat angajamente echivalente cu 17 centrale nucleare de nivelul Cernavodă sau aproximativ 9 baraje Hoover. Știți ce e barajul Hoover, făcut în Nevada de președintele Hoover în criza din 29-32? A fost cea mai mare lucrare de infrastructură americană și barajul Hoover, făcut pe fluviul Colorado, a creat energie electrică de tipul 2,53 gigawatts. Și în continuare una din hidrocentralele, poate cea mai mare din lume, din Statele Unite sigur, din America și Europa sigur, nu știu dacă chinezii n-au depășit-o. Nu am datele la zi. Planul ăsta va necesita o cantitate de electricitate suficientă, deci gândiți-vă bine, pentru niște centre de date să construiesc 17 centrale nucleare sau 9 baraje Hoover. Energia consumată pentru aceste supercomputere
va fi cât energia pe care o consumă 13 milioane, nu de oameni, de gospodării din Statele Unite. Scara este uluitoare, chiar și pentru o companie care a atras o sumă record de capital privat și a văzut cum valoarea sa de piață a crescut la 500 de miliarde de dolari. Gândiți-vă, 17 centrale nucleare la aproximativ 50 de miliarde pe amplasament, proiectele OpenAI însumează 850 de miliarde de dolari în investiții. Aproape jumătate din boom-ul global de 2 trilioane de dolari în infrastructura inteligenței artificiale, pe care Trump îl dorește și pe care HSBC, una din marile bănci ale lumii, îl prevede de câteva vreme. Sam Altman înțelege însă și îngrijorările, dar respinge ideea că această avalanșă de investiții este exagerată. Să vedem ce declară Sam Altman. Înțeleg perfect asta. Cred că este o reacție foarte firească. Vorbele lui Altman, referindu-se la temerile privind supraîncălzirea pieței. Vorbind de la șantierul primului megacentru de date OpenAI din Abilene, Texas, Altman mai spune: ne dezvoltăm mai repede decât orice afacere despre care am auzit sau ați auzit vreodată. Și așa este. Altman a insistat că boom-ul construcțiilor este răspunsul la cererea în creștere explozivă, evidențiind creșterea de 10 ori a utilizării ChatGPT în ultimele 18 luni. Deci utilizatorii lui ChatGPT au crescut de 10 ori. Numai că nevoia de energie electrică pentru supercomputere și centre de date e și mai mare. El a spus că o rețea de facilități de supercomputing este ceea ce este necesar pentru a valorifica la maxim capacitățile inteligenței artificiale. Asta este ceea ce presupune livrarea AI, a zis Altman. Spre deosebire de revoluțiile tehnologice anterioare, continui să-l citesc pe Altman, sau versiunile anterioare ale internetului, acum este nevoie de o infrastructură uriașă, iar ceea ce credeți că este doar o mostră mică din ea, da, este o mostră mică. Până în 2030 avem nevoie de 10 ori mai mult decât ce se construiește acum în Texas. Și unde vom ajunge? Cel mai mare blocaj pentru inteligența artificială nu sunt banii sau chipurile, ci electricitatea. Altman a investit în companii nucleare pentru că vede producția lor constantă și concentrată drept una dintre puținele surse de energie suficient de puternice pentru a răspunde cererii uriașe a inteligenței artificiale. El a condus o rundă de finanțare de 500 de milioane de dolari pentru campania de fuziune nucleară Helion Energy, unde evident Sam Altman cu firma lui deține majoritatea, pentru construirea unui reactor demonstrativ și a susținut compania de fisiune nucleară Oklo, pe care a listat-o public anul trecut prin propriul său SPAC. SPAC! O să vedeți ce e, vi l-am spus și la alegeri, e așa un fel de consorțiu care poate să finanțeze la infinit inclusiv lumea politică. Și ghici pe cine l-a finanțat? Pe Trump. Criticii avertizează asupra unei posibile bule, arătând precum companii precum Nvidia, Oracle, Broadcom și Microsoft au adăugat fiecare sute de miliarde de dolari la capitalizarea lor de piață pe baza parteneriatelor cu OpenAI al lui Altman, care consumă masiv cash. Adică Nvidia, Microsoft, SoftBank, Oracle bagă bani în OpenAI. OpenAI nu prea produce, că deși are de 10 ori mai mulți utilizatori, ăia deși plătesc ca mine $200 pe lună la ChatGPT, puțini, foarte puțini. Restul folosesc varianta gratis. Și nu știm dacă lumea se va arunca, așa cum cumpără telefoane, să obțină informație pe bani. Că și eu aici la canal, dacă mâine vă pun o taxă ca să vă uitați la clipurile mele, cred că de 140.000 o să mai rămâneți vreo 5.000. Nvidia și Microsoft valorează acum împreună 8,1 trilioane de dolari. Știți cât e asta?
13,5% din valoarea întregului indice S&P 500. Adică din cele 500 de companii cele mai mari din Statele Unite, dacă le adunăm valoarea lor, 13,5% sunt doar două, Nvidia și Microsoft. Dacă mai punem Apple, dacă mai punem Amazon, Google, Oracle, Tesla și alte companii care sunt aproape sau au trecut de 1 trilion, ajungem că în mâna a 10 companii se află jumătate din economia americană. Vi se pare normal? Da. Problema e puterea politică pe care o dă banul. Puterea acestor miliardari. Momentan sunt toți încolonați și răspund la ordinele lui Donald Trump. Până într-o zi. Până când G.D. Vance, finanțat puternic de Peter Thiel, creierul din spatele tuturor miliardarilor, va face o mică rebeliune. Sau până să termină mandatul lui Trump de 4 ani și trecem la epoca a doua. O epocă mult mai periculoasă. Deci să nu cumva, la fel cum la noi, după Ciucă și Ciolacu, am ajuns să o regretăm pe Viorica, să le regretăm și pe Trump când G.D. Vance va spune că nu se mai fac alegeri în Statele Unite. Scepticii spun și că sistemul seamănă cu un model de finanțare circulară. Păi logic, credeți că există 850 de miliarde cash pe care le scot din cash-ul lor Oracle, SoftBank, Microsoft și OpenAI și l-aruncă pe piață? Nu, că tot cash-ul lor nu e 850 de miliarde. Da, facem o suveică. Și știți cum e suveica? Simplu. Eu, Nvidia, investesc în OpenAI. Ca tu, OpenAI, să cumperi și să faci centrale de energie. Dar știi cum investesc? Păi investesc și o să-mi iau banii când ți-o vinde ție pentru acele centre de date B100 sau CGRU, ultimul microprocesor pe care o să-l inventez. Tu, Oracle, iei microprocesoarele de la Nvidia, le pui frumos acolo și vei încasa de la OpenAI, când OpenAI va face și bani, acești bani. În plus, SoftBank-ul e băgat în aceeași sistem și e un fel de... SoftBank bagă bani în Nvidia, Nvidia bagă bani în OpenAI, OpenAI bagă bani în Oracle, Oracle bagă bani în SoftBank și în Nvidia. Adică sunt aceiași bani care se plimbă de colo-colo. Mai știți bancul ăla cu... Într-un sat toată lumea avea datorii de $100. Și vine o curvă la recepție și zice, vreau și eu o cameră. Păi ăla de la recepție zice, fata mea, cum să ți-o dau pe datorie, că n-ai bani? Dă-mi-o pe datorie. Dă-mi-o pe datorie, că am un client. E măcelar. Și măcelarul vine, urcă în cameră, îi dă $100 fetei, fata după ce ia $100 din actul sexual coboară la recepție, plătește hotelul, ăla de la hotel zice, aoleu, n-am plătit măcelarul și mi-a dat carne la hotel, să duce la măcelar și suta măcelarului, trecând prin curvă hotel, ajunge înapoi la măcelar. Am investit bani, nu e aceea sută. Da, tot satul e fericit că a scăpat de datorii. Cam așa e și aici. Nu uitați un alt lucru, că această schemă este foarte deștept inventată de un nene care a fost Chief Financial Officer, știți la cine? La Enron. Enron, cel mai mare faliment din 2001, a fost cea mai mare companie ghișghicitoarea mea de energie. Numai că asta doar vindea și cumpăra energie. N-avea nicio fabrică, nicio centrală hidroelectrică, niciuna nucleară, nimic. Dar era lider mondial pe vânzările de energie. Făcuse o platformă, un fel de cum sunt platformele acum de cripto, și cumpărai, vindea energie dintr-un stat în altul. A dus California la un moment dat de plătea energie în California de 10 ori mai mult decât la New York. A dus la un blackout total în California în momentul în care n-a mai respectat îndatoririle și nu le-a furnizat energie. Acest Enron s-a dezvoltat, a crescut spectaculos în bursă și a dat cel mai mare faliment din istoria Wall Street-ului, înainte de Lehman Brothers, că Lehman Brothers o să-l bată,
până care și o cădere bruscă, inclusiv a dot-com-urilor în 2001, 2002 și 2003, pentru motiv că acolo exista un Chief Financial Officer super deștept care inventase cum să te împrumuți și să-ți scadă în bilanț nivelul de îndatorare. Adică eu mă duc la o bancă, iau niște bani, dacă mă duc la următoarea bancă, aia zice, uite ce puțin îndatorat e ăsta. Și după aia cu banii ăia pe care mi-a dat a doua bancă, reușesc să fac altă combinație, iar mă îndatorez. Exact ceea ce fac băieții ăștia acum. Pentru că geniul Mike Fastov, așa-l chema pe nenea ăla, contabilul lui Enron, a fost citit și de mine, recunosc că eu v-am făcut un clip, uitați-vă pe falimentul Enron, că vă spun toată povestea lui Mike Fastov acolo și al celorlalți care au înfundat pușcăriile la Enron. Cam așa se întâmplă și acum. Aceiași bani circulă de colo încolo și nouă ni se spune că 850 de miliarde de dolari vor fi investiți numai în energie. OpenAI angajează sute de miliarde în proiecte care depind de parteneri precum Nvidia, Oracle și SoftBank. Aceleași companii investesc simultan în acele proiecte și apoi sunt plătite înapoi prin vânzări de chipuri și chirii pentru centrele de date. Sarah Friar, Chief Financial Officer, contabilul șef de la OpenAI, de la ChatGPT, are însă o altă perspectivă, susținând că întregul ecosistem se unește pentru a răspunde unui val istoric de cerere de calcul. Deci vă dați seama că toți ăștia de la noi care urlă să voteze cu Georgescu, pe asta-i doare cel mai tare că n-au suficient putere de calcul. Marile boom-uri tehnologice, spune șefa de la OpenAI, de la contabilitate, au necesitat mereu acest tip de infrastructură îndrăzneață și coordonată. Altman a adăugat că astfel de cicluri de suprainvestiții și subinvestiții au marcat fiecare revoluție tehnologică din trecut. Dar iată ce declară Altman la sfârșitul discursului de la Abilene Lane, Texas. Oamenii vor pierde bani din suprainvestire. Cine îi suprainvestește acum? Cine cumpără Oracle după ce a crescut 40% într-o zi? Mici investitori. Când în alerie Ellison are grijă să-și vândă coluri in the money pe termen lung. Deci oamenii vor pierde bani din suprainvestire, dar și din lipsa de investiții și de capacitate, zice Altman. Unii oameni deștepți, oare cine or fi deștepți? Noi? Cred că nu. Se vor entuziasma prea tare, unii vor pierde mult, alții vor câștiga și mai mult, că să câștigă și pe creștere și pe scădere. Și dacă vine o corecție de aia cruntă, cum a căzut indicele Nasdaq la criza dot-com-urilor de la 5100 la 700, adică acum de la 25.000 până la 3.000 Nasdaq-ul, să vedeți voi criză. Dar sunt convins, zice Altman, continuă Altman, că pe termen lung valoarea acestei tehnologii va fi gigantică pentru societate. Perfect de acord. Și internetul și tot ce a adus internetul a fost un pas, un salt uriaș în istoria omenirii. Va fi aici un salt și mai uriaș. Dar până la saltul ăla, știți cum zice italianul? Non allungare il passo oltre la gamba. Adică nu întinde piciorul să faci un pas prea mare dacă depășește pasul. Adică dacă piciorul tău nu e cât pasul și pui mai departe, te împiedici. Partenerii și viitorul. Să vedem care sunt partenerii lui OpenAI. Oracle își reorganizează conducerea pentru a se concentra pe acest parteneriat. Nvidia contribuie cu capital și cu noile sale acceleratoare Vera Rubin, destinate sarcinilor AI din generația următoare. Dar Nvidia ar vrea să vândă și în China. Și nu știu cum a bătut palma cu Trump și a lăsat, dar că domnul Xi a zis că sunt periculoase microprocesoarele alea și nu le mai vrea. Și atunci Nvidia a avut o mică corecție. Oricum e sus și dacă pică 10%, tot peste 4 trilioane valorează. Centrele de date sunt finanțate prin combinații de capital, datorii și cheltuieli operaționale.
Mă, să fie, am mai auzit chestia asta la Eron. OpenAI va plăti costurile de funcționare. Va plăti costurile de funcționare, nu sunt așa mari. Nvidia va plăti pe măsură ce chipurile se instalează, iar Oracle închiriază centrele și va încasa când vor fi bani. Deci pe hârtie toată lumea câștigă. Dar bani nu sunt. Noi, bani noi. Trebuie făcuți. Cine plătește? Noi? Păi noi o să plătim. Eu sunt de acord să dau $200 pe lună la ChatGPT, dar nu știu dacă voi da la infinit, pentru că momentan am inclusiv probleme de matematică de la Olimpiada din 79, la care am fost internațională și pe care ChatGPT nu prea știe să mi le rezolve. Că știe tot ceea ce e publicat în baza de date, dar cu gânditul stăm mai slab. Continuăm ce mai zice doamna Fryer de la OpenAI, contabilă. Și drăguță de altfel. Fryer a subliniat că ceea ce se construiește acum acoperă nevoile pe anul viitor, pe 2026. Deci ați înțeles, 850 de trilioane, 17 centrale nucleare, 9 baraje Hoover, doar pe anul viitor. Dar se planifică deja capacitatea pentru 2027-2029. Astăzi vedem o criză uriașă de putere de calcul și evident n-avem energie. Nu este suficient pentru tot ce poate face inteligența artificială și trebuie să acționăm ca un ecosistem complet. Mă, dar pe noi ne-a întrebat cineva dacă vrem să intrăm în ecosistemul ăsta? Nu ne-a întrebat nimeni dacă n-am vrea, spuneți noi dacă mâna pe carte mai gândiți și singuri. Că vă spun eu, că dacă îi dați o problemă mai complicată lui ChatGPT, cu negarea negației sau cu reducerea la absurd, are mici probleme. Mici. Nu vorbesc că i-am dat una cu teoria grafurilor, care e la mare mod în algoritmii lui ChatGPT. S-a încurcat. Dar asta nu înseamnă că peste 10 ani o să mai încurce. Și când ChatGPT va ști măcar cât știu eu matematică, istorie, deja știe, mai mult decât știu eu, că eu mă uit pe el ca să-mi verific memoria. Nu mai pot să-i fac față. Dacă îmi va gândi și va avea sinapsele de 3 ori mai bine și accelerate mult mai bine decât Don Sima, nu știu, eu nu cred că sunt atât de deștept, dar cred că mulți vor rămâne fără locuri de muncă. Că parcă nici așa prost nu sunt. Și dacă și eu rămân fără loc de muncă, că inteligența nu mai îmi folosește la nimic și mă înlocuiește ChatGPT-ul, nu știu ce facem. Și atunci vor exista unii care nu vor fi neapărat cei mai inteligenți, dar vor fi cei din combinația de azi. Nu uitați combinația asta. Oracle, Microsoft, OpenAI, Sam Altman, nu l-au băgat pe Musk în jucărie, chiar Musk i-a dat în judecată pe Altman, Nvidia și japonezul de la SoftBank, care japonez de la SoftBank are cea mai mare investiție, nu în America, în Tencent-ul chinezesc și în Alibaba. Și ci că suntem suveraniști, nu mai e globalizare. S-ar putea să globalizeze doar vreo 10-12 și noi să urlăm independență, nu ne vindem țara. Păi mai avem țară? Da, America mai are țară? Sau Abilene va fi o țară? Gândiți-vă că la Abilene se va produce curent de 10 ori cât, nu, de 20 de ori cât centrala Niagara. Aia prima a făcut-o Edison. De fapt, Edison n-a făcut-o, că a venit Tesla și a băgat curentul alternativ și așa am aflat că curentul alternativ e mai bun decât ăla continuu și prima hidrocentrală din lume făcută pe cascada Niagara cu investiție mai mică e un nimic pe lângă ce fac băieții ăștia undeva în deșertul texan. Share, like, subscribe și ne mai auzim. Aveți grijă cu achizițiile la bursă, la acțiunile din inteligența artificială care cresc de azi pe mâine câte 100%.
sau 30% sau cum a făcut Oracle 40%. Vedeți că tanti Oracle, adică nenea Elison, a crescut de la 240 la 345. Evident, acum e 290. S-ar putea să întoarcă la 240, la fel cum Nvidia s-ar putea să se întoarcă la 90. Că Nvidia de bine de rău până acum făcea profit. Vindea la toți nebunii ăștia microprocesoare, le făcea cu 10.000, le vindea cu 40.000. Dar de mâine începe să încaseze mai încolo. Cam ca cum e afacerea cu Curva, șeful de hotel și măcelarul. Să plimbă suta. Să sperăm că tot plimbându-vă suta nu o să ne dispară și nouă niște sute din buzunar. Toate bune!